În videoul ăsta o să fac episodul 2 de Valentine's Day. Dacă mai știți, în episodul 1 am făcut piesele astea de puzzle foarte drăguțe, care se unesc. Și în episodul ăsta am făcut inima asta foarte drăguță de quilling, care a rămas foarte bine și mie mi-a plăcut mult, care puteți să o țineți în cameră de decorat sau de dat cadou. Vă aștept și pe Alicia's Vlog, canalul secundar unde pun vloguri și challenges. Să începem! Ca să-l facem, o să avem nevoie de un ac de quilling, fâșii de hârtie, dacă nu găsiți așa cumpărate, puteți să le tăiați voi, ceva de lipit, eu să folosesc lipici și pistol de silicon și un șablon. În caz că nu aveți nici șablon, nici ac de quilling, aici să vă las un video de anul trecut unde vă arăt cu ce puteți să le înlocuiți. Și acum să începem cu videoul. Eu o să folosesc fâșii roșii, albe și roz. Ca să începem o să iau o fâșie roșie și o să o dublez pe la jumătate. Acum trebuie să facem forma inimii și când o avem făcută trebuie să lipim bucățelele astea două ca să rămână forma. Acum trebuie să facem rotunduri cu fâșiile astea de culori ca să umplem inima. O să iau prima fâșie și acul de quilling. Pun fâșia și trebuie să învârt. Când avem cercul făcut, o să luăm șablonul și o să-l punem în cercul care vrem. Acum eu l-am pus în cercul ăsta, dar la urmă poate îl pun în cercul mai mare sau în cercul mai mic ca să rămână de diferite mărimi. Când l-am pus, o să punem un pic de lipici aici la vârf. Ca să se lipească. Și deja avem primul rotund făcut. Acum trebuie să facem mai multe, de diferite mărimi și de diferite culori. Cum vedeți, eu deja le-am terminat. Acum trebuie să luăm inima care am făcut la început și să punem cercurile așa în inimă și să le lipim cu pistolul de silicon. Sau ceva să lipească foarte bine. Ăsta a fost episodul 2 de Valentine's Day. Nu uitați să intrați să vedeți episodul 1, care e făcut cu shrink plastic și e foarte drăguț. Chiar sper că v-a plăcut foarte mult. Vă aștept și pe Instagram și pe Muzicali. Mă cheam Alicia K2002. Și ne vedem la episodul 3 de Valentine's Day. Pa!